astăzi dorm cu tine pentru că taică m-a făcut în subsidiarul său gras, să știu asta, pentru că... Sau dorm singura pentru că fata mea s-a gândit să iasă pe geam în seara asta. Gândește la principiul ăsta, nu te mișca. Știi că tot te văd dacă nu te miști, nu? Frate, chestia asta mereu mergea în filme. Ok, ești posibil să fi spus lui Alex să nu mai caute în viața lui și el chiar nu mai face și mă duc să verific dacă îi mai merge creierul. Hai să vă să înțeleg, te duci la 2 noaptea pe geam îmbrăcat într-un inorog acasă la un tip ca să vezi dacă are creier. Da, cam așa, da. Pare rezonabil. Hai pe geam că vreau și eu să văd experiența. Avem o ușă ăsta, nu vrem să știe taică. Le excludem că m-a făcut graș. Nu mai mă ajut să fug din propria ta casă împreună cu tine. Crezi că eu te ajut? Ai zis că vrei să vezi dacă are ceva în creier. Abia aștept să văd fața ta când o să vezi că e nimic. Știi game-ul ăla în deșert, imaginea aia fix așa e la băieți în cap. Dai că tu are tupeu să zică că nu știu cum să te pedepsesc. Look at me.